Hei, salutare, Tatonia! Și astăzi vreau să vă anunț că îmi voi transforma de fapt canalul acesta într-un canal doar de slime. Și pentru primul episod m-am gândit să facem un balon de slime cu o prietenă. Și eu vreau să spun că voi fi ca doi degeaba, anonim. Și nu voi arăta în niciunul dintre videoclipuri fața, doar foarte rar. Și sunt aici cu o prietenă, am mai spus. Și hai să vedem cum ne va ieși slime-ul. Ai un pic, așa, apas. Eu sunt aici afară pentru că m-am gândit să-l fac în natură, mai exact în fața blocului. Am aici pregătit un slime fluffy. E un pic cam tare și nu se prea aude, dar se întinde foarte tare. Uitați ce lasă pe mâini, pentru că e făcut cu confeti. Și noi vom încerca aici să facem o bulă destul de mare, aș putea spune, așa că haideți să îl încercăm. Aparent mai trebuie să-l întindem. Oh my god! Deci, da, acesta este primul episod. Adică cam acesta va fi videoclipul de prezentare. Vă voi mai arăta slime-ul, vă voi arăta și rețeta. Vă voi arăta pe acel canal cam cum să faceți orice slime. Și cam atâta este acest anunț. Pa, pa!